Bun găsit! Cain și Abel. Doi frați, două jertfe, o gelozie și prima crimă din istoria omenirii. Dar hai să ne oprim puțin din povestit și să începem să punem întrebări. Cain și Abel sunt fiii lui Adam și ai Evei. Cain lucrează pământul, Abel crește vite. Amândoi îi aduc o jertfă lui Dumnezeu. Dumnezeu primește cu plăcere jertfa lui Abel, dar nu cu aceeași plăcere pe cea a lui Cain. Cain se mânie, iar apoi, într-un câmp, îl omoară pe fratele său. Este primul omor despre care ne vorbește Biblia. Apoi, Dumnezeu îl întreabă pe Cain: unde este Abel? Cain răspunde: sunt eu păzitorul fratelui meu? Dar Dumnezeu știa ce s-a întâmplat. Cain este certat și alungat. Și atunci povestea ne spune ceva care ridică o altă întrebare. Cain spune că se teme că oricine îl va întâlni îl va putea ucide pentru că și-a omorât fratele. Dar cine sunt acești oricine? Până aici, povestea ne-a vorbit doar despre Adam, Eva, Cain și Abel. Sigur, mai târziu aflăm că Adam și Eva au avut mai mulți fii și fiice, dar povestea nu ne-i prezintă și nu ne spune cine sunt acești oameni de care se teme Cain. Iar apoi apare încă o informație surprinzătoare. Cain pleacă în ținutul Nod și acolo își ia o soție. Dar cu cine s-a căsătorit Cain dacă Adam și Eva erau primii oameni de pe pământ și nu mai exista nimeni altcineva? Era oare soția lui Cain una dintre rudele lui? Vorbim atunci despre incest? Sau povestea ne lasă din nou un gol? Poate că acest gol nu este o greșeală, este chiar locul în care trebuie să continuăm să punem întrebări. Și atunci, cine mai era acolo? Poate că răspunsul este mai simplu decât pare. Poate că sunt lucruri pe care textul ni le spune mai târziu. Sau poate că există în poveste goluri pe care fiecare generație trebuia să le umple. Dar înainte să alegem un răspuns, merită să privim cu atenție dincolo de evident, pentru că uneori ceea ce nu ni se spune poate fi mai interesant decât ceea ce ni s-a spus deja. Până data viitoare, vă doresc să vă puneți întrebări.